Bun găsit tuturor! Pentru început o să vă prezint principalele aspecte astrale ale acestei luni. Soarele se va mișca cu semnul Vărsătorului până pe 19 februarie, când se va deplasa în zodia Pești. Luna nouă din 11 februarie în semnul Vărsătorului va avea un efect pozitiv asupra zonelor asociate cu libertatea. Va exista un interes crescut pentru cunoaștere și comunicare. De asemenea, este o perioadă bună pentru lectură, studiu și activități științifice. Mercur, Jupiter, Venus și Saturn își vor uni toate forțele și vor începe să exercite o mare putere. Luna plină din 27 februarie, în semnul Fecioarei, ne va face să gravităm către activități practice. În dorința de a corecta lucrurile, s-ar putea să ne găsim cu ușurință, reorganizând și regândind planurile. De asemenea, problemele de sănătate ar putea intra în centrul atenției noastre. Este posibil ca organismul nostru să fie mai intolerant la produsele alimentare de calitate slabă și la substanțe nocive. Această zi este potrivită pentru începerea unei diete. Pentru a-și atinge obiectivele în februarie, peștii vor trebui să dea dovadă de activitate fără precedent, fermitate și atitudine fără compromisuri. Prezența concurenților nu ar trebui să te sperie, ci să te stimuleze la acțiune. În general, luna va avea succes dacă nu te vei sfii să mergi până la capăt. Realitățile dure ale vieții nu te vor cruța și va trebui să te înfrunți cu multe dificultăți în acest timp. Dar cu cât vei fi mai lucid, obiectiv și curajos, cu atât ai mai multe șanse să găsești rapid o soluție la problemele tale. Treptat vei reuși să dobândești o forță interioară și o libertate care să-ți permită să faci față obstacolele senin și victorios. Vei acționa pe baza propriilor tale convingeri și nu vei mai conta pe opiniile altora. Luna februarie va fi o perioadă mixtă pentru activitățile profesionale. Ar putea fi excelent pentru a începe o călătorie de studiu sau o muncă îndelungată în cercetare. Pe de altă parte, dacă ești obligat să promovezi un proiect sau să vorbești în public, te vei simți destul de incomod. Dacă vei descoperi că nu ești în măsură să îți oferi potențialul maxim, nu te forța. La locul de muncă, în general, vei avea succes. Vei reuși să finalizezi proiectele la timp, să nu îți dezamăgești niciodată șefii și chiar să reușești să îți ajuți colegii. Cineva din mediul de lucru, posibil coleg, va fi foarte jignit și supărat. Acest comportament nu este decât din invidie și tu nu trebuie să reacționezi la astfel de provocări. Dacă lucrezi cu bani, atunci trebuie să ai grijă să lucrezi cu atenție, deoarece există o mare probabilitate de fraudă în cadrul echipei. Dacă ai propria afacere, în această perioadă vei putea găsi angajați buni care îți pot crește profitabilitatea afacerii tale. Dar există și o atenție. Nu ar trebui să împărtășești toate secretele afacerii tale oamenilor noi, deoarece va fi posibil ca unii dintre ei să nu fie prea sinceri. În partea a doua a lunii există riscul ca cineva să te seducă în afaceri pentru a te trage într-o capcană, dar tu vei avea luciditatea și vigilența necesare pentru a nu te lăsa păcălit de aceste acțiuni. În prima săptămână a lunii februarie este momentul să te concentrezi asupra problemelor tale financiare. Calculează, fă-ți planuri pentru a acoperi golurile din contul tău bancar, dar cel mai important lucru va fi să fii extrem de atent cu cheltuielile tale. Neglijența ar putea avea consecințe grave pe termen lung și
Nu uita să economisești bani. În partea a doua lunii vei fi tentat să îți îmbunătățești viața de zi cu zi jucând, sperând să câștigi potul cel mare. Dar în ciuda speranțelor tale în această perioadă, nu va fi șansa ca tu să câștigi ceva semnificativ, așa că ai grijă de banii tăi pe care îi ai, pentru că dacă cineva va câștiga lozul cel mare, sigur nu vei fi tu acela de data asta. Planul sentimental din prima parte a lunii va fi plin de nori și furtuni. Situația nu putea fi altfel, date fiind actualele tulburări astrale. Pot apărea neînțelegeri între îndrăgostiți. Întâlnirile vor fi dezamăgitoare, poate pentru că va fi dificil să te împotrivești dorinței tale de a vorbi doar despre tine. Dacă ești căsătorit, te vei lupta pentru egalitate în cuplu. Nu-ți place când cineva încearcă să te controleze și să te manipuleze. Doar arătând flexibilitate și viclenie poți rezolva toate conflictele cu partenerul tău și vei obține rezultatul dorit. În partea a doua a lunii va fi o perioadă extrem de favorabilă pentru dragoste, care va avea o intensitate crescută. Acum vei încerca să clarifici orice neînțelegere, te vei asigura că nu rămâne nicio umbră de tristețe între tine și partenerul tău. O mare legătură se va dezvolta între voi doi. Nici cei care sunt singuri nu vor fi uitați în aceste zile, vor avea norocul să cunoască persoana la care au visat dintotdeauna. Când Saturn influențează sectorul legat de sănătate, este mai bine să fii precaut în legătură cu aceasta, mai ales în acest moment. Primul punct de urmărit, dinții tăi. Acordă atenție și micilor accidente legate de sport sau chiar făcând treburi mărunte în gospodărie. Ești acum mai predispus la întorse, tăieturi, nimic grav, dar totuși ceva care să te deranjeze o vreme, așa că fii atent. De asemenea, unii dintre voi vor avea probleme cu organele orele. Riscați să aveți o infecție care să vă afecteze urechea, gâtul și nasul. Nu vă automedicați, deoarece aceste tipuri de boli pot deveni repede cronice. Pentru prevenire, întăriți sistemul imunitar cu vitamine și plante medicinale, îmbrăcați-vă mai gros și nu beți lichide reci. Femeile ar trebui să monitorizeze îndeaproape sistemul de reproducere. E bine să mergeți la o întâlnire cu un ginecolog și să efectuați o ecografie, să faceți testul și să examinați toate organele feminine importante. Pentru cei care nu pot concepe un copil, acum este timpul să vizitați un specialist în fertilitate și să pregătiți un plan de tratament pentru viitor. În partea a doua lunii, relaxare, optimism, umor și o dietă echilibrată ar trebui să depășească o parte din oboseala inexplicabilă care te deranjează de ceva timp.